Odată cu venirea verii, tot mai mulți conducători apelează la serviciile de aplicare a foliilor de protecție solară sau heliomate pe suprafața geamurilor, lunetei sau parbrizului. Conform regulamentului circulației rutiere, în Republica Moldova este interzisă exploatarea vehiculului prin retragerea plecuților cu numărul de înmatriculare în cazurile în care parbrizul sau suprafețele de geam ale portierilor din față sunt umbrite sau pe acestea sunt amplasate diferite obiecte care diminuează câmpul vizual al conducătorului, iar amenda pentru astfel de încălcări este de la 600 până la 1200 de lei plus 3 puncte de penalizare. Totuși, în cazul în care conducătorul va fi de acord să înlăture acest neajuns la fața locului, spre exemplu să scoată acea folie de pe geam, agentul va întocmi doar procesul verbal și nu va ridica numerele de înmatriculare. Vreau să vă atenționez că pe piață au apărut mai multe sisteme de umbrire a geamurilor, mai exact perdelele retractabile, care, după spusele unor comercianți, sunt perfect legale. Astfel de afirmații sunt parțial adevărate, însă cel mai important nu se menționează că perdelele retractabile pot fi folosite pe geamurile portierilor din față sau parbriz doar atunci când vehiculul staționează. Cu alte cuvinte, dacă un agent a observat că în timpul deplasării geamurile din față sunt acoperite cu perdele retractabile, el va sancționa conducătorul conform articolului 228.7. Principalul avantaj al acestor perdele, în comparație cu foliile de protecție solară, este că ele pot fi ușor montate sau demontate, iar pe perioada staționării vor proteja interiorul vehiculului de razele solare și de privirile nedorite. Sunt sigur că majoritatea conducătorilor nu cunosc ce presupune de fapt umbrirea și faptul că transparența unui geam poate fi măsurată. Mai pe scurt, conform unor norme tehnice, parbrizul trebuie să confere o transparență de minim 75% în câmpul de vizibilitate al șoferului, în timp ce geamurile laterale față o transparență de minim 70%. Pentru celelalte geamuri și lunete, coeficientul de transmitere al luminii poate fi mai mic de 70%. E bine de știut că la multe vehicule din uzină geamurile marcate ca tinted window sau privacy glass sunt deja umbrite, iar transparența este în mediu de 75-85%. În concluzie, pentru a respecta condițiile tehnice de admitere în circulație a vehiculelor, nu vă recomand să aplicați folii de protecție solară pe geamurile din față sau parbriz, deoarece riscați să fiți sancționați. Dacă doriți să protejați interiorul vehiculului de razele solare, cea mai bună soluție sunt perdelele retractabile, dar în acest caz nu uitați să le demontați de pe geamurile din față în timpul deplasării.